În episodul de azi din Romontania urcăm un deal micuț, vă arăt niște plastic rupt, ajungem sus. Am ajuns în Apuseni, în munții Trascău. Suntem în zona Râmetea Colțești. Astea sunt niște sate de origine săsească, cu o istorie îndelungată, însă avem timp să vă ducem pe îndelete, pentru că vom sta aici 4 zile. Ce vreau să fac în astea 4 zile e cam toate traseele mai importante de prin zonă. Vom începe astăzi cu poate cel mai lejer traseu până la Grota Studenților, care este masivul din spate. Drumul până acolo va dura cam o oră. Sunt foarte multe de spus despre zona asta, dar începem ușor pentru că avem foarte mult timp. Haideți spre peșteră. Suntem cam la jumate, am urcat de 30 de minute. A fost foarte lină până aici urcarea, însă greul de-abia de aici începe. Următoarea porțiune este o urcare de 200 de metri vertical pe o distanță foarte scurtă până la grotă. Yay. Hai! Ajunși la grotă, am rămas impresionați de ce a creat natura aici, dar și de păsările exotice peste care am dat. Dacă tot eram acolo, am verificat toate căile de intrat și ieșit din grotă. Primul traseu din Râmetea fiind terminat, ne-am întors la cazare să ne pregătim de somn. Sau poate nu? Ce caut aici la ora asta? Este încă o încercare din lungul șir de încercări ale mele să fac o fotografie cu Calea Lactee. Înainte să mă pun pe treabă, un foarte scurt tutorial cu lucrurile de care ai nevoie pentru a fotografia Calea Lactee. În primul rând, îți trebuie un obiectiv foto cu o distanță focală cât mai wide. Eu am 50 de mm, echivalent full frame. Nu prea bine, dar ar trebui să mă descurc, să zicem. Mai departe, trebuie ca obiectivul să se deschidă cât mai mult. Să aibă un f-stop undeva pe la 1.2, 1.4, eu am 1.8, merge 1.8, să zicem, putem să facem treabă și cu 1.8. După care ai nevoie de un trepied, ceea ce eu nu am, pentru că îl făcusem țândări în ghiozdan mai devreme. De asemenea, ai nevoie să fii într-una din lunile în care Calea Lactee este pe cer cât mai clar vizibilă. Astea sunt iulie-august, preferabil august. Acum suntem în octombrie, deci nici asta nu am putut bifa. Foarte important de asemenea este să nu fie lună pe cer sau să fie lună nouă. Astea fiind spuse, următoarea tranziție o voi face ori mâine dimineață, ori cu o poză genială cu Calea Lactee. Ei, deci, ce va fi? A doua zi la Râmetea. Astăzi facem un traseu, o idee mai dificilă, o să facem un circuit al vârfurilor de prin zonă. Primul vârf la care vom merge va fi Piatra Secuiului. Avem de urcat aproape 600 de metri, urcarea va fi destul de abruptă. Cam atât. Hai să urcăm.
Urcăm cam de 30 de minute. Partea de până acum nu a fost foarte grea, ce urmează e mai dificil. Sper că se vede undeva în spatele meu. Hai că am urcat și mai grele anul ăsta. Cam de o oră urcăm într-una, până în vârf mai avem vreo 100 de metri verticali. Partea bună a urcării este că tot drumul poți să vezi Remetea la vale. Arată chiar drăguț. Bun, am ajuns pe un mic platou, de unde în spatele meu se pot vedea munții Apuseni. Acum în celălalt spate se poate vedea pădișul Transilvaniei. Iar primul vârf de azi este în partea aia. Mai avem vreo 50 de metri de urcat. Piatra Secuiului, 1112 metri. Cam atât cu primul vârf pe ziua de azi, mergem înspre al doilea, Colții Trascăului. Traseul dintre cele două vârfuri nu e lung, dar nouă ne-a luat mult timp, pentru că ne-am tot oprit să admirăm colții ăștia din mai multe unghiuri. Am ajuns pe vârful Colții Trascăului. Aș spune că nu a fost un drum foarte dificil, mediu, 600 de metri diferență de nivel, nu sunt chiar o nimicatată, dar nici ceva imposibil de făcut. Priveliștile sunt super și interesant, diferă destul de mult de la un vârf la altul, chiar dacă sunt la distanță de doar 25 de minute de mers. Adică dacă sunteți aici, merită să urcați pe ambele vârfuri, priveliștea e destul de diferită. Cam atât pentru astăzi, noi o să rămânem în zona Remetea, mai avem câteva chestii de filmat, ne vedem mâine.